și curaj. Și onoare și bărbăție. De pe șantier în fața lui De Gaulle, da? Salvarea pentru vizante a venit în 68 de la Charles De Gaulle, președintele Franței. Da, este știut că generalul De Gaulle, când a venit în România în 68, a venit cu o listă de oameni pe care vroia să-i cunoască, pentru că auzise de ei, deci erau militari. În primul rând, cap de listă era generalul Paul Teodorescu, care era fost coleg cu generalul De Gaulle la Saint-Cyr. Și printre ei mai a fost într-adevăr și tatăl meu pus pe listă printre vitezii din război, deci aviatorii care se remarcaseră în timpul războiului. Deci a fost o prima ieșire, așa să zicem, la lumină, dar care a durat foarte puțin, doar cât a fost acea vizită. Dar asta a fost cumva un fel de preambul la un proces care a durat mai mulți ani și care a făcut să aibă el peste câțiva ani ocazia să ajungă printr-un complex de împrejurări să ajungă în Franța. Deci a treia etapă, să spunem, a vieții sale. Îmi cer scuze că trebuie să vă întrerup, mai avem 2 minute până la publicitate. Vă cer permisiunea, dacă putem, să ne revedem în partea a treia a emisiunii noastre, deci după acest decupaj comercial, pentru că și doamna Viorica Hrustovici, aici în studio, alături de mine, vrea să vă adreseze o întrebare. O salută cu prietenie. Doamna Ana Maria Visante, ați spus dumneavoastră la telefon că în luna februarie vreți să faceți o acțiune referitor la ce vreți să faceți, o magiere, o faceți la noi la Botoșani, în altă parte, ați gândit ceva pentru noi? N-am înțeles, vă rog, că nu mi-a spus la telefon că doriți în februarie să faceți o activitate de o magiere undeva la 104 ani, da? De la 105 ani. 105 ani, scuzați-mă. Și unde doriți? O faceți la Botoșani? Sau? Nu ne-am hotărât încă, asta era doar o idee a mea, așa o sugestie că poate vom marca cumva în februarie nașterea lui, împlinindu-se într-adevăr 105 ani și poate fiind o sumă mai rotundă. Deci era deocamdată doar o sugestie. Eu nu am programat nimic oficial, deci nu e programat nimic, dar am putea să ne gândim așa împreună la o idee și să o materializăm cumva, să ne gândim. Vă rog, trebuie să intrăm în publicitate, vă cer permisiunea să vă sunăm, vă contactăm după ce se termină publicitatea din nou și reintrăm în dialog. Sigur. Mulțumesc mult, sărut mâinile!